Scoate telefonul. Gata, scoate telefonul. Scoate telefonul. Ce facem cu telefonul? Facem o poză. A, ce tare. Zic, bă, uite, vreau să fac fotografie, m-am apucat, dar nu... De aceea ai pățit, dar exact. Nu știu unde să fac treaba asta. Da. Și zic, poate poți vorbi la tine la club, să vină acolo să fac fotografii, nu știu, poate au nevoie. În tot focul ăla, pe la ora 8, când vin invitații și așa mai departe, da, să pregătești niște linii, niște chestii, tra-la-la, o sună asta. Păi uite, am vorbit cu Madalina, că mi-ai spus să vii și uite, se întâmplă ca fotograful pe care l-aveau ei la club să nu fie astăzi și e posibil să aibă nevoie forever de tine. Hai că vin. Bine, vin. Ai lăsat nunta? Totul. Ai lăsat nunta și ai plecat? Tot evenimentul. Te omoram. Cât ți-a luat să te afirmi la Londra? Trei ani. Să zic că... Acum ești în... Acum jumătate de an a început explozia reală. Ai început să simți efectul muncii. Este senzațional. Urmează să lucrez cu fiica lui Donald Trump, urmează să lucrez cu fiul lui Arnold Schwarzenegger, Catherine Zeta-Jones, adică avem o listă de oameni. Aveți proiecte frumoase. Alexandru, bine ai venit! Bine te-am găsit, dragă Lorena! Bine ai aterizat, că ai aterizat bine direct aterizat de la Mama special Londra. Special pentru tine, special pentru voi. Mulțumesc! Eu îți mulțumesc de efort! Eu îți mulțumesc. Nu știu cât de publicul meu mai mult feminin, mult mai mult feminin. Salutări publicului feminin. Trebuie să luăm puțin din spate și să spunem cine ești și de unde ai pornit. Alexandru este fotograf și nu orice fel de fotograf, unul chiar foarte renumit, o să vedeți imediat de ce. Dar hai să vedem de unde pasiunea de fotografie și ce vrei să te faci când erai mic. Fotograf așa, direct? Băi, nu. Când eram mic nu știam ce vreau să fac, de fapt. Foarte tare mi se pare asta. Este, știi de ce? Pentru că am fost în căutare non-stop și am făcut foarte multe chestii și niciodată nu mă regăseam în ele. Am fost bucătar. Șef bucătar, chiar. Serios? La 20 de ani eram șef bucătar, da? Pe aceste cale salut prietenii care probabil se uită. Stai, deci hai să povestim un pic. Deci la 20 de ani erai șef bucătar. Da. Unde? La, pot să zic numele? Da, Embury Hall se numește. Da. Și de la cine am învățat, dacă e interesant, de la Scărlătescu, Cătălin. Ce tare! Pe care îți salut! Ce tare! Da. Și de ce n-ai rămas în domeniu? Băi, să știi că eram foarte bun, sincer să fiu, și nu spun cu falsă modestie, chiar eram bun, pentru că să ajungi șef bucătar la 20 de ani, chiar înseamnă că trebuie să ai pasiune și să-ți placă. Da, da. Însă... Auzi, la pauză, paranteză. Te-a pus Scărlătescu înainte să speli vase? Da, normal. Ai spălat? A, nu m-a pus să spăl vase, nu am spălat vase niciodată. Nu? Bă, adică n-am spălat vase, fiind pus de cineva așa. Da. Nu, că el așa începe, știi? Pac, ți-o dă tare. Scărlătescu, da. Spală vase întâi să vezi cum ești. Nu începe așa, începe, adică înainte când am început eu practica la Howard Johnson, în hotel de 5 stele, ia vine bă încoace. Fiind la 16-17 ani, da, zic. Mamă, ăsta e nebun, adică e grav cu el, știi? Și ceea ce a plăcut lui la mine a fost faptul că eu eram ca toată lumea, adică pus pe treabă și așa mai departe, însă mai stăteam și după program. Eram curios să văd, bă, cum se face? Hai, mai mi-arătați și mie ceva, uite, dar mă gândeam la sosul, am văzut un preparat aseară, asta chestie. Asta era pasiune. Am iubit să fac asta. Uh-huh. Îmi place și acum, gătesc pentru prieteni, gătesc când am timp, foarte puțin, dar gătesc. Însă nu m-am regăsit în a face asta toată viața. Și a zis, bă, adică m-am trezit în situația în care aveam 20 de ani, aveam un salariu ok, știi? Uh-huh. Aveam 4 oameni pe care trebuia să-i coordonez într-o bucătărie. Și zic, adică iubesc treaba asta, dar zic, bă, acolo... ok, și asta voi face toată viața. Adică de acum încolo, practic, ce pot să mai fac decât să iau un alt job mai ok, să am un salariu puțin mai ok, dar să fiu închis între patru pereți aici, că asta e o bucătărie de fapt. Eu fiind un om super activ, adică îmi place să fiu. E adevărat, ca șef bucătar îți petreci foarte mult timp în bucătărie și cam atât. Și după ce termin în bucătărie, sunt foarte multe lucruri pe care trebuie să le faci pe partea logistică și atunci alea ți ocupă ceva timp, dar nu... Nu mă regăseam 100%, asta e realitatea, adică nu eram eu acolo, știi? Frumoasă plecare, frumoasă plecare. Dacă îți spun și istoricul. Da, adică? Fii atentă, nu o să uit toată viața. Asta a fost de clicul. Eram într-o zi de miercuri și sâmbătă aveam o nuntă, aveam un eveniment.
Da. Dacă mă aude domnul Damian acum, care era, era sau probabil mai e patronul restaurantului, da. era într-o zi de miercuri și aveam sâmbătă, aveam un eveniment, o nuntă și zic surorii mele și soției, zic, băi, că aveam zi liberă și zic, băi, hai să mergem undeva pe lângă București, să te relaxăm, era vară, era soare, era super mișto afară. Și zic, ok, hai să mergem. Și am plecat undeva pe lângă București, la Hagești, unde e o vale mișto, e o apă acolo, foarte interesantă zona aia. Și era vreo, să zic, 8 seara, 8 jumate seara, când e golden hour, știi, super. Înainte de asta am luasem un aparat foto micu, ziceam să-l folosesc, cu care vreau să fac fotografii preparatelor pe care le găteam eu, că cream diverse chestii, știi? Uite, vezi, așa a început. Da, da, dar nu știam să folosesc aparatul ăla. Și m-am dus la Hagești în seara aia și, băi, era vreo 8 seara, i-am făcut o fotografie soră mi. Ai văzut, nu știu dacă ai trăit vreodată senzația când nu-ți vezi mama sau nu vezi pe cineva foarte drag ție și nu-l vezi de, nu știu, 100 de mii de ani, atunci când îl vezi, simți ceva în zona inimii, real. Exact aceea stare am avut, am apăsat pe ele, am făcut poza aia, soare în spate, contrajur, lumină caldă, chestii, interesant. Și zic, băi, bine, am trebuit să zic, băi, nu pot să văd, gata, asta o să fac toată viața, am descoperit, gata, în sfârșit am găsit, ești nebun. Dar ce clipuri ai? Deci exact așa. Da. Da, mă, du-te-mă, tu ce treabă are bucătăria cu fotografia, știi, ele? Zic, bă, nu știu să vă explic, am simțit ceva în zona inimii, adică e așa și uite, știi să le explicam. Și zic, da, mă, bine, hai, lasă-mă. Asta era miercuri. Da. Joi sună un prieten, Ovidiu, pe care îl și salut, dansa, el era dansator atunci într-un club din București. Eu nu știam unde pot să fac fotografie și cum pot să trăiesc făcând asta. Și atunci îl sun pe ăsta, că era singurul om pe care îl știam așa și zic, zic, bă, uite, vreau să fac fotografie, m-am apucat, dar nu... De ce ai pățit, dar nu știu unde să fac treaba asta. Da. Și zic, poate poți vorbi la tine, la club, să vină acolo să fac de la fotografii, nu știu, poate au nevoie. Bine, hai că vorbesc, ok. Asta era joi. Sâmbătă, nu știu dacă ai fost vreodată într-o bucătărie în spate, în timpul unui eveniment special nuntă, să vezi ce se întâmplă acolo. Am e fost. Un haos total, de bandă. Front, ca pe front. Și sâmbătă, în tot focul ăla, pe la ora 8, când vin invitații și așa mai departe, să pregătești niște linii, niște chestii, tra-la-la, o sună asta. Băi, ce faci? Zi repede că sunt la muncă, nu o să vorbesc. Păi uite, am vorbit cu Madalina, că mi-ai spus să vii și uite, se întâmplă ca fotograful pe care l-aveau ei la club să nu fie astăzi și e posibil să aibă nevoie forever de tine. Zic, băi, ești nebun, sunt în eveniment, n-am cum să plec de aici, oricum ar fi. Băi, mi-ai spus, am vorbit, eu am rezolvat, dacă poți vine, hai că vin, bine, vin. Ai lăsat nunta? Totul. Ai lăsat nunta și ai plecat? Tot evenimentul. Te omoram. Tot evenimentul. M-am dus, da. Bine, stai să-ți povestesc. Dar era măcar pregătit acolo tot sau ai lăsat mâncarea? Nu era nimic pregătit. Eu eram pregătit să fac un pas diferit în viață, indiferent de situație și indiferent de riscuri și indiferent de ceea ce s-ar fi putut întâmpla. Lucru de care sunt foarte bucuros astăzi. Da. Și o să-ți spun ulterior și de ce. Însă, ceea ce am făcut normal, m-am dus, am discutat cu patronul de acolo și am spus, zic, uitați, cu siguranță n-aveți cum să înțelegeți, se pare o mare nebunie, dar eu vreau să fiu fotograf, mi s-a oferit o șansă, este singura posibilitate pe care o am în seara asta și o să fac... Vreau să fiu fotograf cu camera. Exact cu aia, zice, era un Nikon, dacă poți să spun Nikon de 3000, nu știu niciodată. De 3100. În fine, și zic, băi, Alex, băi, tu ești un băiat foarte bun, ești, uite, ești bucătar, dar îți mărim salariul, care e chestia? Zic, nu e vorba, nu puteți să înțelegeți, n-am cum să vă explic, da. Zic, n-am cum să vă explic, dar trebuie să plec. Păi cum o lași cu runda asta? A supărat rău. Și zic, păi nu, o să dau un telefon, o să încerc să chem un prieten și dacă se vadă... Și așa ai făcut switch-ul. Deci, da. Deci, și 3 ore mai târziu... Te-ai dus la club? Da. 3 ore mai târziu eram într-un club, dar stai că nu înțelegeam ce se întâmplă. Ia tu un bucătar în timpul a 2-3 ore și mută-l de aici și pune-l aici, dintr-un mediu total altceva, închis, într-un mediu foarte deschis cu atâta lume, de oameni și așa muzică, mai da. Băi, fericirea pe care am simțit-o în seara aia, folosind o cameră despre care habar nu aveam, Nu pot să te descriu în cuvinte. A fost fenomenal. Fotografie de club, banal. Ai făcut niște poze. Băi, am fotografii, te rog. Ai făcut. Pozele sunt poze, deci asta e o chestie foarte importantă. Da, mă, dar la început faci poze, dai seama, nu faci glumesc, fotografii. Nu, îți dai seama că glumesc. Și le-a plăcut? Le-a plăcut atât de tare încât am ajuns să lucrez acolo pe vreo 2-3 ani de zile.
Deci după, povestea ta este într-un fel. După, a fost senzațional. După perioada asta aveam oameni care veneau la clubaj și mă întrebau de ce nu mai sunt eu, că nu mai sunt fotografiile așa. E incredibil. Bineînțeles, ăla este un început. Și așa ai început în zona asta. Da, dar nu vrei să știi prin ce probleme am trecut. Sunt convinsă. Ca și greutăți reale, pentru că locuiam la ei mei acasă. A, chiar, părinții tăi ce au spus? Mămică, tu ce părere te-ai lovit, ce ai mâncat? Ce ai spus? Mi-aduc aminte într-o seară și nu o să uit niciodată chestia asta și e foarte important. Mamă, te iubesc, tata, mai mult. Te iubesc enorm. Sunt niște oameni extraordinari și datorită lor. Ce au zis ai tăi? Fac ce fac. În fine. Te-au iubit mai departe. Nu. Mi-aduc aminte că la vreo 2 săptămâni eu nu mai lucram și de la un salariu, de la un salariu de vreo 1000 de euro ajunsese la vreo 100 de euro pe lună. Și eram foarte fericit și mai fericit și mai totul era ok. Și mă duc acasă. Și la un moment dat tata îmi spune, băi, vino puțin că trebuie să discutăm. Bine, nu vino puțin. Vino puțin că trebuie să discutăm. Adică avem treabă, știi? Alton. Și mă așez că la masă și îmi spune, zice, bă, tu ai luat-o pe un drum foarte prost. A rămas un pic așa și zic, de ce? De nu mai știu, de ce s-a întâmplat? Păi, n-am investit într-o școală, ai 20 de ani și el bucătar, ai niște perspective, ai niște lucruri, adică se pot întâmpla... Într-un restaurant. De 5 stele și așa mai departe. Se pot întâmpla o groază de chestii bune în viitorul tău și uite, poți ajunge să lucrezi nu știu unde, dai fel și fel de soluții extraordinar de bune. Dar în același timp extraordinar de proaste și îți spun și de ce, pentru că sunt de părere că e bine să treci prin foarte multe dificultăți și probleme ca să poți să ai înțelepciunea necesară să-ți decizi mai departe lucrurile în viață. Am avut noi o ceartă mică acolo și ulterior eu am concluzionat cu aceeași concluzie în care cred. I-ai spus cu inimă. Da. Da, și i-am spus în felul următor. Care... Dacă tu, i-am spus, spune-mi care sunt, din punctul tău de vedere, fiind un om la o vârstă foarte matur, să zicem, spune-mi ce e viața, ce înseamnă viața, sau ce, care e scopul? L-ai luat pe sentimental. Bă, că ești nesimțit, că mă iei pe mine cu de-astea, că deșteptul. Zic, nu, dar care este scopul a tuturor lucrurilor pe care le facem? Da. Care e scopul? Păi, că să ai o familie, că să ai o mașină, părinții, că să ai casa ta. Siguranță, să... mamă. Bravo. Asta. Și zic, dar indiferent de cumperi o casă, cumperi o haină, cumperi o mașină, o excursie, orice lucru am face, dead end-ul este producerea fericirii. Toate lucrurile astea ne produc fericire, da? Uh-huh. Unii o numesc dopamină, alții o numesc stare. Uh-huh. Și atunci, dacă tu... Tata, nu pricep că această cameră pe care o am aici pe masă între noi deja mi-aduce lucrurile astea care sunt mai presus decât restul, iar celelalte sunt doar matematică, strategie, marketing și așa mai departe pe care le putem face pentru că avem creierul necesar să trăim. Ce pot să fac? S-a spus și mai tare și a spus, păi tu crezi că poți să trăiești din chestia asta? Zic, sunt sigur. Putem să trăim oricum pentru că nu trebuie să te întreb tu ce se va întâmpla. Mâine deja lucrurile se știu dinainte. Cred foarte tare în asta. Păi nu avem ce pierde. Da, conceptul meu de viață, că nu ai ce pierde. Nu deții nimic pe lumea asta, nici hainele, nici ceea ce ai și atunci ce pierzi. Mama este persoana care m-a susținut, întotdeauna. M-a susținut întotdeauna în tot ce am vrut să fac și nu numai că m-a susținut, m-a și ajutat cu foarte multe lucruri morale, să spun așa. Și atunci... Da, e o mamă. Da. E o mamă, așa trebuie să fie o mamă. Tata la fel, oricum, este un om extraordinar, adică... Da, dar le-ai dat-o. Sunt doi oameni de la care am învățat iubirea. Dar le-ai dat-o grav la momentul de ăla. De ce spui asta? Păi pentru că, exact cum am spus, investiția și faptul că erai pe o poziție foarte bună, la o vârstă foarte fragedă, când alții încă abia intrau să învețe ce înseamnă bucătăria și așa mai departe, tu erai pe o poziție foarte bună. La vremea aia să câștigi 1000 de euro era lux. Și tu te-ai trezit că ți-a dat o inimă. Ok, și atunci... Mi se pare, e foarte frumoasă povestea, mi se pare foarte mișto că ai reușit să-ți dai seama că asta vrei să faci. Dar dacă o iei împachetat cum a fost la vremea respectivă, iată, râdem de ne stricăm. Băi, îmi place să cred că viziunea e importantă și cred că e cel mai important lucru evident, pe care un om îl poate avea în ceea ce vrea să atingă în viață. Pentru că dacă tu nu poți să vezi și nu trăiești, știi cum e? Din punctul meu de vedere, dacă te duci la un job și nu-ți mai place sau nu-ți place,
te împinge. Da. Jobul da, te împinge, da, pentru da, că da, sunt cheltuieli pe care le ai lună de lună. Dacă faci ceva pe care îl iubești foarte tare, atunci te trage. Îți pare rău când trebuie să te pui în pat să dormi la ora 2 noaptea, că zici, băi, de ce trebuie să dormi și să pierd timp din ceea ce iubesc să fac? Te înțeleg perfect. Și abia aștept să sar din pat dimineața și zici, mamă, astăzi mă duc la Lorena, uite ce fac. Da. Te înțeleg perfect. Filmează aia. E starea aia de bine pe care ți-o dă ceea ce înțelegi. Faci. Da. Dar spune-mi, ok, ai ajuns fotograf, că ai ajuns repede fotograf. Da. Talentul e talent. Eficiența e importantă. Așa. Și ai ajuns să lucrezi destul de repede și cu nume mari din industrie, cel puțin la vremea respectivă. Bine, nu sunt foarte mulți ani de atunci, dar chiar și așa. Ai lucrat cu nume destul de cunoscute din industria oameni muzicală. Frumoși, da? De la noi. De la noi. Da. Începem la noi. Da, ajungem de asta, și afară. De asta. Eram curios. Ai început să lucrezi la noi, ți-ai făcut un studio propriu. Oho. Oh, nu vrei să știi, aia altă poveste. Aveam un studio foarte mic, un studio de, cred că avea 26-27 de metri pătrați, acolo am început, cu foarte mare greu să plătesc chirii și așa mai departe. Ulterior am crescut, am avut un studio interesant în Dorobanți, adică frumos, bă, asta era altă chestie. Cred că 2009-2010, cam pe acolo. Cam pe acolo? Nu mai rețin exact. Cu cine ai lucrat? Care a fost prima persoană cunoscută pe care ai adus-o în studio și ai fotografiat? Sunt mai multe. Nu rețin, dar prima, dacă te gândești la o persoană care m-a ajutat din punct de vedere al, nu știu, influenței, expunerii și așa mai departe, a fost Răzvan Ciobanu. Răzvan Ciobanu. Designerul. Da, pentru că se întâmpla să fie pe acea stradă unde mi-am făcut eu studioul. Și la un moment dat, după ce am deschis studioul pe strada aia, m-am dus către un magazin să cumpăr ceva și văd pe o plăcuță, intră Răzvan Ciuban și zic, bă, ăsta o fi designerul ăla, deci știam eu, fotograf de fashion. Și ulterior caut pe Facebook, găsesc Răzvan Ciobanu, zic, ok. Și n-am comunicat. După vreo 6-7 luni de zile, perfect timing aici, știi? După vreo 6-7 luni de zile, văd o postare. Am nevoie urgent pe la 12 noapte, am nevoie urgent de două stendere de haine, pentru că mâine am un fashion show și nu știu cum Dumnezeu o să reușesc, că e noapte și nu găsesc să cumpăr la ora asta. Și zic, salut, Răzvan. Sunt Alex, locuiesc pe strada unde ai tu atelierul, am 3 stendere de haine, te pot ajuta cu mare drag. O, super tare, ok. A venit în studio, a văzut studio și zice, ăsta e studio foto? Zic, da, uite, eu sunt fotograf. Păi și eu de ce? N-am știut, știi? Da. Și uite așa... Zic, păi uite, da. Și uite așa am început să colaborăm și omul care mi-a schimbat traiectoria. Nu, mi-a schimbat traiectoria atât fizic în piață, dacă vrei să o gândim așa, business, cât și moral, pentru că m-a ajutat cu foarte multe sfaturi. Din domeniu, pentru că el era era foarte cunoscut. Da. Facem un pas mai mare. Deci ai ajuns să lucrezi cu vedetele de la noi, foarte cunoscute, mai mult din industria muzicală, din ce am văzut. Da, și din industria și muzicală de acolo. Și din fashion, da. Alin Gălățescu, nu știu, Gina Pistol, Mircea Bărbulescu, sunt nume foarte cunoscute pe CV-ul tău, dar ai plecat la Londra. Dacă îți spun și cum am plecat la Londra, o să zic că nu se poate. Zim scurt. Scurt. 23 decembrie. Da. Acum 3 ani jumate, cred. 23 decembrie, eram la studio, totul era super ok, din punct de vedere financiar și ce făceam. Brusc, zic, bă, eu vreau să plec din țară. Mâine închidem studio. Doamne. Ăștia au rămas blocați, zic, glumă. Zic, nu, mâine închidem studio, mâine o să sun proprietarii, sper să nu mă aud de proprietarii, mâine o să sun proprietarii, să spun că avem ceva probleme financiare și așa mai departe și vreau să închidem studio urgent. Așa. Băi, Alex, că ești nebun, că nu se poate, că uite, merge bine și ok și avem perspective. Zic, nu, ideea e că aici am ajuns să lucrez cu cine trebuie, vreau să lucrez cu cei mai mari, vreau să fiu, eu și încă ăsta e scopul meu, vreau să fiu unul dintre primii fotografi din lume. Și sigur primul. Asta îmi doresc. Și atunci ca să poți să atingi un nivel de genul ăsta, trebuie să lucrezi cu cine trebuie. Și oamenii și o piață mult mai mare. Oamenii nu sunt aici, categoric. Și atunci am zis, băi, în România, în Bologna, nu să vină niciodată oamenii la care eu vreau să ajung sau am ajuns deja și să zică, bă, vreau să lucrez și eu cu Zaina. Cine și de ce și n-ar veni. Da. Și atunci trebuie să te duci tu acolo. Da. Adică, pe principiu ăsta am plecat. 23 le-am spus că închid, 24 am sunat, 25 strângeam, împachetam totul. Pe 26 seara, nu uitați-ne de Crăciun, de toate chestiile astea, deci era decembrie. Important, era și Crăciun. Uitați-ne de Crăciun, pe 26 decembrie, nu, pe 24 decembrie am luat biletul pentru data de 27 decembrie, neștiind unde merg, ce fac și la cine și n-aveam nimic. Păi și la cine te duceai?
Nu, aveam bani și puteam să mă duc la un hotel să stau pentru 2-3 luni. Așa îmi calculasem. Aha, și atunci aveam 2-3 luni deadline să găsesc o soluție. Da, da. Nu, să găsesc și o soluție. Și echipa? Am trebuit să oprim totul și să lucrăm nu online. Nu te-au mătrășit? Nu te-au luat la... Păi nu, la... că le-am dat bănuții pe... Da? Ai, le-ai dat și lor o... Categorii. Sunt principalii oameni. Sunt genul de persoană care, căruia îi place să vadă oamenii fericiți înainte ca el să fie fericit. Ai avut grijă de ei pe următoarea perioadă să fie... Mi se pare foarte, foarte normal așa și mi se pare... Da. Mi se pare că atunci când oferi mai mult, primești și mai mult. Chiar dacă pare o notă de egoism, de fiecare dată când, nu știu dacă am stat, și când ai unui cerșetor ceva pe stradă, poate nu e ok să faci asta, bă, starea pe care o ai tu e genială și atunci îmi place să fac asta. Și ai plecat la Londra și ce ai făcut acolo 3 luni de zile? Am plecat la Londra, nu, stai puțin, pe 26, pe 27 dimineața aveam avionul și pe 26 noaptea, că nu știam ce o să fac încă. Aveam vreo 2000 ceva de euro bani, atât. Și nu știam ce o să fac. Și pe 26 noaptea mă uitam pe Facebook, dădeam scroll și am găsit un anunț, room to rent in Stratford, 500 de lire și așa mai departe. Și i-am scris tipului, zic, băi, salut, uite, mâine vin la Londra și aș vrea să întreb dacă mai e de actualitate anunțul ăsta. Uai, zainea, pe bune, vin și așa mai departe. Și că uite ce noroc, zic, ăsta mă știe. Zic, ce noroc, zic, da, uite, biletul, mâine vin. Oh, ok, super, vii la noi în casă, nu trebuie să plătești o lună cu o lună, plătești doar când poți. Tu ești norocos, adică nu știu, serios. Eu numesc asta, a făcut vreo biuța totul pe umărul tău, cred. Cu un motiv. Eu cred că e acțiune, efect, rezultat și atunci... Cât ți-a luat să te afirmi la Londra? Trei ani. Să zic că... Acum ești în... Acum jumătate de an a început explozia reală. Ai început să simți efectul muncii. Este senzațional. Urmează să lucrez cu fiica lui Donald Trump, urmează să lucrez cu fiul lui Arnold Schwarzenegger, Catherine Zeta-Jones, adică avem o listă de oameni interesanti. Dar hai să o luăm acum, să discutăm puțin ce se întâmplă acolo și despre piața din Londra, pentru că este total diferită de și industria, da, ce se întâmplă. Totuși, să revenim și la faptul că ai o revistă. Ai pus pe roate o revistă care cred că este de fashion, din câte Fashion, Beauty, Lifestyle și Art. Și artă. Se numește Thoughts Magazine. British Thoughts Magazine. Da? Arată foarte bine. Mulțumesc foarte bine. Mult. Felicitări. Și este despre lifestyle. Da? O luăm într-o zonă mai mare. Da. Cum ai ajuns? Acoperă o piață. Da, cum ai ajuns să faci revista? Ce ți-a venit să faci revista asta? Că sunt multe reviste pe piață și în print. Cred că astăzi e visul oricărui fotograf. Te-ai dus în print, în condițiile în care totul se întâmplă online. O să-ți spun simplu. Am ajuns în Londra, mi-am făcut cumva un networking acolo și ulterior am spus, băi, scopul meu este să ajung la celebritățile alea, ok? Ca și fotograf printr-o agenție și așa mai departe, este foarte greu pentru că competiția acolo este extraordinar de mare și atunci asetul meu nu putea fi decât o pârghie care ar fi putut fi revista. Și am spus în felul următor, am vizualizat și am zis, băi, dacă revista asta începe și 4 ani mai târziu va acapara o piață, va avea un număr de cititori, va fi o piață, da? Va deveni o piață, atunci cineva de la revistă poate să ia legătura cu orice celebritate și să-i spună we would like to have you on the cover of British Thoughts. Și atunci fotograful își face treaba. Acolo. E mai ușor. E un asset. E un tool. Frumos gândit. Asta spun în condițiile în care printul categoric nu mai este atât de greșit. Atât de valoros. Greșit. Greșit pe o piață mai mare. A, în România probabil, să probabil vii să faci un print de genul ăsta, o revistă de genul ăsta și... Da, într-adevăr. E o piață mică pentru așa ceva. Într-adevăr. Și știe, piața e mică, artiștii sunt și ei. Probabil. Nu am făcut o revistă aici, ca să pot să-mi dau cu părerea, dar analizând conglomeratul de oameni de acolo și varietatea, atunci e mult mai ușor să vinzi diverse subiecte într-o piață care... Ideea a fost genială, ca să ajungi mult mai repede la oamenii care te interesează, să faci o revistă în care să-i inviți. Sunt un om de creativ. Da, văd că ești foarte creativ. Și ai flair la business. Asta se vede. Am avut norocul să mă nasc într-o familie extraordinară, pentru că au avut o rețea de magazine și atunci poate sună, nu știu,
mediocru, să-i spun așa, dar la vârsta de 5-6 ani stăteam în fața la teșghea și dădeam rest oamenilor. Uh-huh. Asta mă puneau ai mei să fac. Uite că te-a ajutat. Lucru care m-a ajutat din ce punct de vedere? Am putut să socializez cu oameni și să analizez și să înțeleg de fapt oamenii la o vârstă absolut necesară când creierul absorbe. Bravo, bravo. Asta este de apreciat. Avem revistă cu succes. Care sunt primii artiști? Am și o aplicație. Ai și aplicație? Stai că ajungem. Stai că ai prea multe și încerc să le iau pe rând. Dezvoltăm și o aplicație. Care au fost primele vedete, primii artiști pe care i-ai adus la revistă? Cine a deschis cumva cutia Pandorei, știi? Prima copertă pe care am făcut-o anul trecut, cred că prin august, a fost cu Irene Major, The Queen of Ingress. Irene Major este soția unui multibilionaire de acolo, o familie care locuiește într-un castel cu, dacă nu mă înșel, 108 camere. Este uimitor, iar oamenii și sunt și, ea are 7 copii, adică ei au 7 copii. Și a fost trebuie să umpli castelul, adică. Da. A fost model de top, actriță și este o femeie extraordinară. Am avut ocazia să lucrez cu ea pentru că anterior lucrasem la o altă revistă de acolo, care m-a pus în legătură cu oamenii ăștia și atunci când eu i-am făcut ei un shooting, a zis, băi, băiatul, eu am lucrat cu foarte mulți, eu am lucrat și în film și în, în modeling și așa mai departe, dar ai ceva, ai o tâmpenie în tine, ai o nebunie ai în tine. Ai să știi, ai. Asta ai tu, ai zis bine, bine că ai zis tu. Eu sunt foarte, foarte direct. Ai o tâmpenie. Iubesc să fac asta și atunci uit de mine, trebuie să fiu, nu mai sunt eu, e camera. Asta e foarte bine. Adică e important ce iese, ce se vede. Trăiești pentru ce iese. N-am cuvinte de să iubesc asta. Deci a deschis, ea a fost cea care ți-a deschis cumva drumul ăsta. Da, ea a fost o celebritate de acolo, pe care am pus-o și pe coperta primului număr. Și cu cine ai mai lucrat? Pe cine ai mai adus? Da. Sunt mai multe. Acum am avut ultima, coperta de Spring cu Kiera Chaplin, nepoata lui Charlie Chaplin. Lucru pentru care, pentru mine personal, a fost fenomenal și spun și de ce. În copilărie el a fost mentorul meu și a fost unul dintre oamenii pe care i-am studiat foarte tare, el fiind prieten la cataramă cu Albert Einstein. Și atunci, pentru mine, să ajungi să stai lângă persoana aia care vine ca și descendent din, din dinastia Chaplin și să vorbești și să spui un quote, un message pe care l-am spus, citându-l pe Charlie Chaplin alături de cineva din familia lui, este un moment istoric pentru mine personal să fac treaba asta. Pentru un băiat care vine dintr-o familie normală, din București, neavând niciun fel de susținere financiară și trecând prin o groază de dificultăți. Și atunci, da, pentru mine asta este un plus. Ce tiraj ai? Ba mai la 4.000 de numere. 4.000? Pentru că, da, pentru că sunt pe principiu, mai întâi trebuie să ai un demand, ulterior să poți să oferi. Și așa, n-are sens să printezi 100.000 dacă cererea ta e de 2.000, că le ții pe raft. Corect, corect. Se distribuie, se vinde sau se distribuie gratuit? Nu, se vinde. Se vinde. Se vinde. Are un preț de 10 lire, 9.9. Și se vinde. Băi, e ok. Da, pot să spun pe că pe o piață unde există vinde, competiție, se vinde, aș minți să spun că se vinde foarte tare print cât se vinde foarte tare advertising-ul din interior datorită distribuției în piață. Dacă mă întreb pe mine, ar putea să nu se vândă. Ce important este să ajungă la oamenii ăia la care trebuie să ajungă. Asta se întâmplă, ajunge. Și e suficient și e destul. Ajunge. Știi? Chiar... Nu trebuie să se vândă toată. Nu ăsta este scopul. Chiar astăzi am primit, un e-mail foarte interesant de dimineață. Vom avea revista distribuită, cumpărată, nu distribuită, dar și distribuită în peste 20 de hoteluri de lux, un lanț de hoteluri de lux care va pune revista în fiecare cameră. Categoric, abia aștept. Bravo! O să faci mai mulți bani. Mă bucur, chiar mă bucur. Super. Asta este... Mulțumesc! Chiar Red Carpet App. Aplicația. Ce acolo ce este senzațional. Acolo e o echipă extraordinară de băieți, toți fiind români în spate. Băi, trebuie să vin să vă filmez la Londra. Trebuie să fac o tâmpenie? Sunt, da, te rog, și oricând. Și să pac să ne vină așa și să vin, merge să... Red Carpet App, o aplicație care în România deja este virală. E virală. Sunt foarte multe celebrități la mine care o folosesc, nu știu... Am văzut mai multe celebrități pe care le avem în aplicație. Deci, sunt foarte bucuros. Ea noastră. Ea voastră. Eu sunt parte din Member of Directors. Nu sunt eu CEO-ul companiei ăstea. Nu, eu sunt CBO, Chief Branding Officer. Ok. Fiind parte de imagine și așa mai la departe. La Londra e cu CBO.
Păi nu, nu, compania asta are și CEO. Da. Dar, mă rog, da, CEO, dacă vrei să o numești așa. Da. Mă ocup de partea asta de branding și imagine. Fiind omul cu celebritățile, și așa, așa mai departe. O promovezi mai ușor, așa. Însă, zilele trecute am avut o întâlnire la Londra cu un băiat extraordinar care este cel mai mare influencer pe fashion de acolo. Am văzut și care o să devină imaginea aplicației. Da. Și este român. Știu nu că probabil cred. Nu știi. Da, știu. Toată lumea se miră de am văzut asta. Postarea, postarea la tine pe Facebook. Este, este român? Da, este român de-al nostru. Incredibil. Sunt români care habar nu. Cu câți români lucrezi în tot business-ul ăsta al tău? Cu foarte mulți. Cu foarte iubesc mulți? Oamenii mei. Vorbim aceeași limbă. Why would I speak with you? Mm-hmm. Când pot să vorbesc, știi? Și atunci și să mă înțelegi altfel, cu să transmit altfel. Și la revista da, categoric, român? Da, da. Da. Am oameni și, de, și români. Sunt și români. Sunt 72 de oameni. Ce vârste aveți acolo? Care e vârsta? Cel mai înaintat în vârstă, așa. Să zic așa, ca să nu îl fac altfel. Cred că este Franco, care este directorul de marketing și are undeva da. Nu știu câți ani are și nici nu vreau nu să spun câți ani are. Nu e sărit știu. De. Da, da nu dar... este sărit de, are mai multă înțelepciune am decât înțeles. Noi ceilalți. Știi? E bine, însă l-ați pus pe o poziție foarte da. Bună atunci. Dar, e un om de business extraordinar cu un background. Dar marea majoritate cât aveți? 30? Sunteți acolo? Și mai jos. Și mai jos. Da, hai să spunem o medie de 30, să spunem. O medie da. De 30. Da, categoric. Foarte tineri. Pe pozițiile de content și așa mai departe, îmi place să aleg oamenii care sunt foarte tineri, pentru că nimeni nu poate să fie mai se creativ. Se ține pasul, da, da. Cu nu neapărat să țină pasul, cât să inventeze. Sunt genul de persoană care îi place să... Lasă m-am referit. Să țină pasul cu, cum să zic, să stea conectat da, neapărat, cu tot ce se întâmplă. Neapărat. Ei sunt cei bravo, mai conectați. Bravo. Și atunci, da. Și atunci, pe partea asta de creativ, trebuie acolo. Cineva fresh pe content și pe partea unde, într-adevăr, sunt lucrurile foarte serioase și importante de business și marketing și strategii, sunt altfel de oameni. Mi-a mai plăcut foarte tare și proiectul tău, care mi s-a părut wow, România Centenară, unde ai avut-o, unde ai avut-o ca imagine pe Laura Cosoi și care ați făcut o serie de fotografii superbe în veșmintele românești. Am sărbătorit centenarul. Am început proiectul foarte ăsta frumos. Și trebuie să-i mulțumesc Cristinei Chiriac, este un om și l-ați dus, ai expus fotografiile în foarte multe țări. Am expus fotografiile acum, dacă nu mă înșel. Proiectul urmează să fie finalizat, cred că în următorii 3 ani, el atingând 24 de țări la nivel global. Wow. În momentul ăsta, nu știu, am avut America, Asia... Tokyo am văzut, da. Da. Grecia, Danemarca... Franța, super. Londra, mă și nu, Italia. Nu-l închizi, mai mergi cu categoric, el. Categoric, trebuie să acoperim 24 de țări la nivel global. Și care sunt țările următoare? Încă nu știm, să vedem Canada, să vedem Dubai. Cum sunt vedetele pe red carpet la o lansare internațională, oficială, mare, față de vedetele de la noi? Sau, mai degrabă, care este diferența între vedetele de afară și vedetele din România? Diferența dintre vedetele de afară și vedetele din România. Păi, diferențe... Că mie mi se pare că au mai multă răbdare vedetele internaționale. Sunt mult mai relaxați. Asta așa, am simțit asta. Și în lucru cu ei și red carpet și așa mai departe. Sunt mult am mai o relaxați. O poveste de la cineva, nu spui cine, care mi-a spus așa că o vedetă internațională foarte cunoscută, mare, Penelope Cruz, de exemplu, a avut șansa să fie la o lansare, cred că era undeva pe la Cannes, și mi-a spus că a fost strigată, nu-ți exagerez, de mai mult de 50 de ori ca să stea la poze. E normal. Și nu a plecat de pe covorul roșu. E normal. Până când toți fotografii nu au spus că au tot ce le trebuie. E normal. Ăsta este scopul asta tău. Te face, ca și este... Asta te face foarte cunoscut? Bă, cred că este important celebritatea să rămâi... așa se câștigă? Să ai răbdarea asta și... Cine te face celebru? Corect. Dacă nu oamenii ăia cu camerele și cu toate chestiile astea? Cum ajungi, de fapt, dacă oamenii ăia nu ar lucra și să-și creeze o piață ca tu să ai expunerea necesară? Și atunci, dacă tu nu-i servești... Mi-a spus că... Deci, efectiv, a stat acolo până când... Categoric. Toți fotografii au spus mulțumim, avem tot ce trebuie pe și atunci parte, a plecat. Pe de altă parte... Fără grimase, fără ochi dați peste cap, fără să se vadă că nu mai are răbdare, când știi, sau că faci, nu mai poți. Când iubești ceea ce faci,
E adevărat. Rămâi acolo, pentru că abia, probabil ar fi stat mai mult. Păi atunci ce înseamnă celebritate? Ce înseamnă celebritatea? Cred că înseamnă, de fapt, atingerea sufletului unui public larg. Nu neapărat expunerea ta în piață ca fiind o persoană cunoscută, ca și brand. Celebritatea reală, în care tu chiar poți să inspiri oamenii real și chiar poți să ajuți oamenii în a le schimba viețile, dându-le informații necesare lor. Și atunci, cred că asta e celebritatea reală. Altfel, celebritatea fake sau artificială este atunci când ai un buget pe care vrei să îl cheltuiești doar ca să fii distribuindu-te în mai multe companii de endorsement, de media. Și atunci ești celebru artificial și gata, da, celebru fiind cunoscut ca și brand, dar uitat în același timp foarte rapid. Da, dar știi că e o diferență între o celebritate, da? Sau dacă vrei, o vedetă, da, și o persoană publică, o persoană cunoscută. E o diferență. Păi, da. O vedetă, din punctul meu de vedere, cuvântul în sine, termenul în sine, îi se poate aplica unei persoane, unei personalități care este cunoscută la nivel global. Asta este o vedetă, din punctul meu de vedere. Probabil și o celebritate, cu toate că celebritate se poate aplica mai mult și local. Însă vedetă nu cred că se poate aplica cuvântul, termenul în sine, la cineva care e cunoscut doar la nivel local. Păi, la noi este foarte des folosit cuvântul vedetă. Poți să folosești orice cuvânt, ești liber să folosești cuvinte. E cel mai ușor să folosești cuvinte. Păi da, dar de ce să atribui un astfel de cuvânt cuiva care nu este? Adică nu e de acolo. Păi pentru că vrei la să dai mai multă vedete. Importanță oamenilor pe care vrei să-i vinzi către un public. Și atunci îl numești The King. Toată lumea poate să fie regina, dar regina știm cu toții că nu... Cine e? Înțelegi? Și atunci atribui anumite cuvinte încercând să dai cumva valoare sau să ajuți oamenii să pară oarecum împachetați altfel în fața publicului. Unde te vezi peste 10 ani? Cel mai celebru fotograf din lume, cu siguranță. Da. O vedetă, dacă vrei. Dar știi că mă văd lucrând cu oamenii ăștia și atingând în visul ăla, că de fapt ăsta e visul ăla, să lucrez cu ei. Pentru mine este ceea ce mi-ar hrăni mie sufletul. Unii numesc ego, eu numesc doar un target la care am visat și atunci este un lucru care mi-ar produce fericire. Este un vis absolut normal, având în vedere toți pașii pe care i-ai făcut. Nu este un vis big sau prea mare să-l atingi sau, știi, este un vis absolut exact normal. Exact ca tine-l văd și mă bucur să cred că există oameni care înțeleg și chestia asta. Da. Pentru că erau ani în urmă când erau oameni care îmi spuneau, băi, lasă-mă cu. Și astăzi îmi spun, băi, uimitor ce ai, știi? Da. Bravo. Eu chiar cred că se poate. Eu sunt foarte sigur de chestia asta, pentru că trăiesc asta astăzi. Dar fii atent, fotografii sunt cei care, mă rog, cei din spatele camerelor, dar în cazul tău fotograful este cel care te face celebru, dar te poate și scoate din zona asta foarte cunoscută, printr-o simplă poză. Da. Știi alergi după așa ceva? Ăsta a fost, nu, niciodată. Nu, sunt genul de persoană căruia îi place să ajute oamenii și să-i pună într-o lumină foarte bună și să... Cea mai mare plata mea este atunci când fac o fotografie cuiva și văd că îi se luminează chipul și e atât de fericit încât zice, băi, this is amazing, wow, știi? Gata, m-ai plătit. Gata. Deci dacă văd zâmbetul și așa, eu sunt foarte preocupat la început să-ți văd trăsăturile și să văd și reacția. Și atunci când îți arăt fotografia și văd că ți s-a luminat toată fața și e totul... Bine, da. Gata. E totul nu cauți perfect. Acest cancan total. Chip, slăbuți. Nu. Bine, sunt fotografi și fotografi, că sunt și fotografii care fac numai chestia asta. Dacă este vorba de business, da, dar chiar și așa, sunt omul căruia îi place să aleagă lucrurile care într-adevăr au fundament și valoare și atunci doar pentru bani aș fi putut să rămân bucătar și probabil scriam 10 cărți și astăzi eram și mai bucătar decât atunci. Atunci era doar pentru bani. Însă cred că am alte aspirații și îmi doresc să cred că pot să le ating. Învățând și educându-mă fiecare zi. Da. Ce înseamnă lux? Să ai posibilitatea de a plăti oricând ce vrei și dacă îți dorești să cumperi ceva, să poți să-l cumperi. Să ai libertatea să îți ajuți prietenii și apropiați atunci când chiar au nevoie reală, ăla este un lux. Că poți să faci treaba asta. Și sărăcie? Oh,
e groaznică. Uh-huh. Și eu știu cel mai bine pentru că m-am născut și acolo, am trăit foarte mult și acolo și este un lucru trist care de fapt se manifestă din pricina faptului că încă n-ai reușit să-ți dezvolți intelectul atât de bine încât să se reflecte în acțiunile pe care le faci ca tu să poți să ajungi să îți permiți. Uh-huh. Aici o chestie foarte interesantă, pentru că întotdeauna zicem, bă, da, mă, dar țara noastră e proastă, dar suntem prea sărași, dar ăla de la... Și îți spun care, care a fost viziunea mea și o am în continuare. Și am zis așa, băi, băncile, Banca Centrală din America, băncile mari în general, ei eliberează o anume sumă de bani în piață, da? Uh-huh. Ei spun, băi, eliberăm 200 de mii de miliarde de dolari în piață. Deci banii ăia sunt în piață în fiecare zi. Tu trebuie doar să îți inventezi un propriu burete cu care să absorbi suma de care ai nevoie. Și atunci banii ăia oricum vor fi în fiecare zi aceeași sumă în piață și se învârte de la unul la altul în funcție de cum fiecare poate să perceapă ce are nevoie sau ce vrea să facă cu ei ca și strategii. Da. Și atunci e foarte simplu de înțeles, adică banii sunt în trebuie piață. Trebuie doar să fii deschis și să vrei să muncești. Trebuie să înțelegi tu. Este primul factor. Da. Este primul factor care face ca totul să dea roade. Da. Aș vrea să fiu pilot. Dar aș vrea. Bă, fă ce trebuie. Da. Fă acțiunea. Aș vrea să merg în China. Ia ai încercat să mergi în China? Păi da, n-am bani de bilet. Păi sună un prieten să vezi dacă poate să te ajute. Păi da, dar e prea mult biletul. Păi sună 10 prieteni și împarte prețul ăla la 10 prieteni și atunci te ajută fiecare. Păi și pe aia de unde de înapoi? Vezi, asta e problema. Pentru că oamenii se focusează mai mult pe problemă încât să se focuseze pe soluție. Da. Găsește, duci în China și găsești soluția acolo și ulterior poate îi plătești dublu pe oamenii care te-au ajutat să ajungi să-ți atingi scopul. Da. Sunt foarte multe chestii interesante. Vegan sau slană cu ceapă? Tu ce părere să faci? E vizibil. Ce Dumnezeu să întrebi un gras? De fapt, să întrebi un gras? Ai, că nu ești gras. Ce nu ar trebui să spună un bărbat despre el niciodată? Mamă, ce întrebare grea. Ce nu ar trebui să spună? Nu știu ce nu ar trebui să spună. Chiar nu știu să-ți răspund la întrebarea asta. Mă tot gândești de ce n-ar trebui să spun? Adică mă gândesc, mă raportez la mine. Ce n-ar trebui să spun eu despre mine? Da. E ceva ce ar trebui să rămână cred că n-ar trebui personal, intim? Dacă ar trebui să rămână personal, clar nu ți-aș spune nici acum, nu? Da. Adică, care ar fi în logica mea, dar cred că n-ar trebui să-ți spun probabil lucrurile negative. Eu sunt genul de persoană care îi place să fie pozitiv și dacă nu e pozitiv. Adică eu găsesc într-o problemă, întotdeauna găsesc și bucățica. Zic, bă, stai puțin, că totuși mai am ochii, încă văd. Adică n-ar rămas orb, n-ar rămas chior, am și mâințe mișcă, știi? Și atunci, ok, nu-mi lipsește aia, dar tot am plusurile pe care probabil alții ar plăti tot aurul din lume să le aibă. Și atunci probabil n-aș spune lucrurile negative sau rele pentru că nu văd sensul. N-ar avea rost. Da. Iubește oamenii, trebuie să-i ajuți. Știi? Ai succes? Depinde ce înseamnă succesul și îți spun și de ce. Eu nu cred în cuvântul succes în sine pentru că din punctul meu de vedere succesul în sine ca și cuvânt este un termen pe care îl aplică oamenii care sunt la un nivel mai jos decât cei cărora ei îl raportează. Și atunci, succesul, de fapt, care e? Că eu probabil astăzi nu mă consider de succes, unul care probabil ar fi la început fotograf și ar vrea să ajungă în postura mea, zice că sunt un om de succes, dar probabil consider de succes pe ăla care lucrează cu oamenii cu care eu aș vrea să lucrez sau să fac lucrurile pe care, știi? Și atunci, succesul e cumva o bucată de carne după care ar alerga oamenii. Și te miști în funcție de... Cred că e un ego, cuvântul succes. Succes, dacă vrei, da, din punct de vedere al faptului că familia mea e fericită cu ceea ce fac. Succes din punct de vedere al înțelepciunii pe care o am astăzi, trecând prin greșelile pe care le-am făcut de-a lungul anilor precedenți. E o experiență acolo pe care ai traversat-o. Ăla e succesul. Lucrurile pe care le înveți făcând greșelile din trecut. Pentru că, de fapt, te ajută să decizi mai bine pentru viitor. În baza experiențelor ălora. Dar altfel, succes, din punct de vedere financiar, dacă te gândești la bani sau chestii de genul ăsta, oamenii raportează succes cu bani. Bă, ăsta are bani, e de succes. Da, știi cum e, azi ai, mâine nu mai ai. E atât de... Înțelegi? Da. Și atunci succesul e ce ai aici și ce ai aici. Da. Că poți să faci. Bravo. Alex, îți mulțumesc. Cred în asta. Eu îți mulțumesc. A fost foarte interesant interviul cu tine. Ești un om foarte energic, foarte pozitiv. Cu tâmpenii și cu organizare foarte bună. Are calendar organizat, dar mai face și câte o... Da. Ieși așa din rând, știi?
fac, trebuie să mai faci tu ceva. Neapărat, asta îmi doresc. Asta e foarte bine. Pentru că încă. Înseamnă că ești foarte creativ și că știi unde trebuie iubesc să ajungi. Iubesc foarte tare ceea bravo. Ce fac. Scoate telefonul. Gata, scoate telefonul. Scoate telefonul. Ce facem cu telefonul? Facem o poză. A, ce tare. Cum ar trebui? Ăsta e profilul bun? Al meu? Zi. Păi stai să te văd. Uită-te puțin în partea asta. Uită-te și în partea asta. Să analizeze fotograful. Profilul din stânga, profilul tău bun. Ca și la mine, tot ăsta e mai bun. Da? Da. Duet. Puțin mă sigur. A, ne face încă fără? Da. Încă una. Cu al tău. Da, ne facem noi. Haide. Stai. Stau pe stânga. Da, uite. Uh-huh. Vezi că te și simți. Da. Eu m-am greșit, am fugit. Dar vezi că te și simți și în fotografie când te uiți la ea. Mă duc pe stânga. Dacă te uiți dintr-o parte, parcă aș, știi? Da. Și atunci ai starea, de fapt. Ai emoția pe care tu o ai, pentru că... Da. Bravo. E real. Mi-a plăcut. Acum pleci înapoi la Londra? Mâine. Mâine? Avem doar pentru tine. Ce drăguț! Mâine plec. Aplauze! Bravo! Mulțumesc că ai venit. Gata. Și succes. Să rămână. Chiar dacă e ego. Băi, da, mulțumesc pentru targetul pe care l-am mai ating.